Bine v-am regăsit! Claudiu sunt de la CSTEC și această dată o să discutăm din nou despre o carcasă care va gestiona niște acumulatori de Tesla Model S. De această dată, 10 kWh vor fi montați în această carcasă custom-made. Este un mic power wall gândit de prietenul meu, Cosmin, și bineînțeles, v-am spus, este făcută să țină două module de Tesla Model S. De această dată, lucrurile s-au schimbat puțin pentru că modul de prindere a fost gândit nativ și efectiv ele vor face slide. Deci, efectiv, module de Tesla vor face slide pe aceste șine, atât jos cât și sus. Practic, toată greutatea bateriilor va fi susținută de acest suport, atât jos și sus. În partea de dedesubt, o să vedeți că avem un spațiu liber, este de vreo 10 cm, iar acolo vor fi contactorii, BMS-uri, sistemele de protecție și tot ce mai ține pentru a face această baterie să funcționeze corect. Răcirea pe lateral, s-a folosit de această dată tablă direct perforată, neagră și, bineînțeles, va asigura răcirea nativă dintr-o parte în alta. Rămâne acum să mergem să o montăm, să montăm acumulatorii, să montăm sistemele de ventilație, sistemele de răcire și recirculare cu apă și, bineînțeles, să-i punem și un logo cu Tesla pe ea, pentru că ea va fi montată pe un echipament Victron, ca de obicei, și, efectiv, o să mai adăugăm acolo și încă un echipament Fronius. Dacă vă întrebați cât costă o cutie, în jur de 700 de lei costă vopsită, montată și tot ce vedeți voi aici. Este gândită, v-am zis, pentru 10 kWh acumulator de Tesla Model S sau Model X. Am făcut-o așa mai lată pentru că se vor monta în lateral sisteme de protecție, adică o să se monteze niște material, atât pe peretele din spate cât și pe peretele din față. Materialul respectiv va fi antifoc, un fel de asbest, un fel de carton, care în cazuri extreme va proteja bateria să nu ardă, nu? Cam asta este carcasa, 10 kWh de Tesla vor fi magazinate aici. Stați aproape de noi, o să ne vedem în următorul material când o să montăm și bateriile.